Iar. Repriza a doua între fetele care trec cu jaloanele pe inteligentul. Bravo! Nu trec, băi! 3 pe 1! Nu e bine. Bă, 2 la 2. Ce faci, mă? Păi de ce nu intri? Băi! Hai 2 la 2! 2 la 2! Gata, facem cu mine. Hai că, bă, mă, începem să mă și să sari. Haide! Aici ce băieții și acolo fetele dansează. Oh! Extraordinar a dat cu el. Și încep și fetele să bat între ele. 3! Oh! Aici! Stai așa, stai! Haide! 2! Scoate ochii, 2! Rupe-o! Să nu mai va fir de păr în cap. Bă mâna în cur. Bagă-i mâna în cur! 2! Rupe-o! 1! 2! 3! Gata, extraordinar. Până trebuie să numărăm repriza asta. Tu ce ai făcut? Mai pierdut lupta? Bă, îl bădui. Vreau revanșă, mă. Vreau revanșă, dacă te ține. Ha, mă. Ce mă știi revanșă? Ia-ți revanșa. Haide! Bă, când spun eu, când sunt gata, o să mă gărdesc. Da, bă, dați-vă mai așa, bă. Stă, bă, domnule! Că vreau să filmez o scenă. Terenul de luptă este acolo, da? O scenă ca în Chuck Norris. Arena. Cum antrenam eu pe dealuri cu alea. Arena! Pac, stamen cu balena! Un obstacol. Wow, ce piedică! Zici că e zombie! Am dat cu ea de pământ. Bă, cum să zic eu ție, domnul zombie? Mando, tu pleacă de aceea! Bă, atacați cameraman! Zombie! Mă atacă zombie! Bă, făcui baie, bă, ușor! Nu mă tăfălesc pe aceea prin țără în asta. Păi mă fac de iarbă, stalbă. Mando, tu vezi să mă călărești? Ai urcat de zombie! Bă, stați cu vizor! Bă, mă atacă zombie! Bă, stați, bă, că mă pătați! Bă, stați că mă pătați! Tricoul meu cel alb! Tricoul meu cel alb! Hai să facem play! Ajutor! Chivați! Care mă atacă, mă, chivați! Care băgă-mă de stucuri? Mă, dă băgași de stucuri! Mamă! M-au desverginat! Nenorociți ăștia de zombi! Toate am început Johnny. Uite-și tu, zombie idiot! Bă, îl fac cu ei, vă zic, mă văd când doar așa, fac direct. Tricoul meu celălalt... Ia, mă-mi vină cu apă să fac o trântă cu tine! Mai mult o călăreală! Bă, telefonul meu la tine, Johnny. Sunt colo la ăla. Deci ce poți să spun? Hai fă cum era, când era atunci beat pe spate așa, a? Făceai Bă, bicicleta mea unde e? Hai că ajunge.